No, salutare oameni buni și bine am găsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi, după cum ați văzut deja din titlu și în thumbnail, o să fac ceva mai diferit, în sensul că nu o să mă mai joc pe mapa mea de survival. O să fac un tutorial despre cum puteți pune Optifine pe Minecraft Pocket Edition, adică Minecraftul de pe telefon. It's that Zach, Super no, Shima flow. Yeah, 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 yeah. It's that Zach. Cu toții știți că pe Minecraftul de pe calculator aveți Optifine, adică puteți să dați zoom și mai multe chestii, ceea ce pe telefon nu este, și astăzi o să vă arăt cum puteți să vă puneți. Este o opțiune foarte șmecheră și o chestie destul de faină și da, am zis să vă arăt cum vă puteți pune pentru că am aflat chestia asta recent și da, am decis să împărtășesc chestia asta și cu voi. Da, bun, deci, apropo, și chestia asta o să vă ajute să scăpați și de lagul de pe Minecraft. Deci, dacă vă jucați Minecraft pe telefon și aveți, nu știu, setările date pe low și încă vă merge în lag, la fel cum mi s-a întâmplat și mie, dacă vă băgați Optifine, o să se miște mult mai bine Minecraftul, nu o să mai aveți la fel de mult lag, dar încă o să aveți puțin așa în unele zone, de obicei în zonele unde aveți multe chestii făcute, de exemplu unde aveți multe case, de exemplu unde aveți, nu știu, o fermă de animale și aveți foarte multe animale într-un loc, nu știu, locuri de astea unde oricum pe Minecraftul normal se mișcă greu și da. Deci nu o să mai aveți la fel de mult lag, dar încă o să mai aveți puțin, oricum nu e o mare chestie, important e că o să se miște mult mai ok decât înainte și mai aveți și Optifine pe lângă. Da, bun, hai acum să vă arăt cum puteți pune Optifine pe Minecraft Pocket Edition. Da, bun, deci prima chestie pe care trebuie să o faceți pentru a pune Optifine pe Minecraft Pocket Edition este să intrați pe primul link din descriere de la acest videoclip. Deci intrați în descrierea acestui videoclip și o să aveți un link unde o să o bage pe această pagină. Tot ce trebuie să faceți aici este să descărcați acest fișier. Deci aveți un chenar albastru unde apăsați pe el. Acolo dați să descărcați Optifine-ul, o să apară în bara de sus o bifă cum că vi s-a descărcat și da. Bun, și după ce v-ați descărcat acel fișier, trebuie să intrați pe Magazine Play și să descărcați aplicații de care aveți nevoie. Deci intrați pe Magazine Play și scrieți Zarchiver. Această aplicație o să vă arate toate fișierele din telefonul vostru și este o aplicație foarte folositoare dacă aveți nevoie de umblat prin fișiere și mai multe chestii. Deci pur și simplu o descărcați, nu e mare, nu e nu știu ce, e o aplicație simplă și da. Da, bun, după ce ați descărcat aplicația și ați intrat pe ea, cam așa o să vă apare. Deci aici o să vă apară toate fișierele din telefonul vostru. Vedeți aici download, games, pictures, movies și nu știu ce. Ce vă interesează pe voi este download. Deci toți aveți în telefon folderul ăsta download. Aici aveți toate descărcările. Deci apăsați pe download. Aici aveți Minecraft-ul și mai multe chestii. Și chestia de care aveți nevoie este acest format zip. Deci aici este Optifine and Zoom for Minecraft Pocket Edition.zip. Asta este chestia de care aveți voi nevoie. Deci tot ce trebuie să faceți este să apăsați o dată pe ea, să dați extract și aceste 3 puncte după, să nu dați extract here, să dați extract. După ce ați apăsat pe extract, o să vă apară ceva de genul, adică o să vă apară în bara de sus ceva acolo, down, nu știu ce. Nu trebuie să apăsați pe nimic aici altceva decât pe aceste, deci aici aveți un folder galben cu o săgeată verde în sus și 2 puncte în dreptul lui. Voi trebuie să apăsați în dreptul acelor 2 puncte și să dați la Games. Deci după ce vă instalați Minecraft-ul și vă jucați, aveți mapa voastră în suce, o să apară în fișiere un folder Games. Aici aveți, dați pe el, deci apăsați pe folderul ăla cu Games. Aici o să vă apară un folder Mojang, ăsta este de la Minecraft, e folderul de la Minecraft. Aici aveți toate nebunile. Bun. Acum apăsați pe această săgeată din colțul din dreapta jos, verde, adică apăsați pe această săgeată și vedeți pe lângă acest folder de la Mojang, vi s-au pus încă două, Optifine for Minecraft Pocket Edition și Zoom Behavior, ăsta așa. Da, bun. Importantă este ordinea lor și unde le aranjați. Deci tot ce trebuie să faceți acum este să
Deci o să le luăm așa, deci primul folder pe care o să luăm este ăsta, Optifine for Minecraft Pocket Edition și la fel vreau să faceți și voi, deci trebuie să faceți exact cum fac și eu. Deci tot ce trebuie să faceți este să țineți apăsat pe folderul ăsta, deci o să luăm primul Optifine for Minecraft Pocket Edition, țineți apăsat pe el, o să apară bara asta de jos și aici scrie copy, cut, delete, rename, nu știu ce. Ce vă interesează pe voi este să apăsați pe cut, deci dați pe această foarfecă unde scrie cut. O să vă apară la fel, acum o să apăsați pe folderul ăsta com.mojang, apăsați pe el și aici aveți mai multe chestii. Pe ce trebuie să apăsați voi este resource bară jos packs, deci aici scrie resource bară jos packs, aici aveți texturile, deci apăsați pe folderul ăsta și dați aici în colțul din dreapta jos să aveți acel dreptunghi, apăsați pe el, aici o să vi se pună acel folder. Bun, după aia puteți să ieșiți de aici, așa. Și după cum vedeți, v-a mai rămas un singur folder, la fel și ăsta trebuie să-l punem undeva, la fel și cu ăsta țineți apăsați pe el, dați pe cut, apăsați iarăși pe folderul ăsta de la Mojang, ăsta trebuie să-l punem în folderul ăsta de la behavior ăsta packs, deci primul de aici, apăsați pe el și dați pe chestia asta și l-am aranjat aici așa. Acum aveți... mai aveți câteva chestii de făcut și aveți Optifine pe Minecraft Pocket Edition. Da, bun, după ce ați făcut toate chestiile alea pe acolo cu foldere, fișiere și nu știu ce, trebuie să deschideți Minecraft-ul și să dați aici la Settings, deci după ce ați deschis Minecraft-ul, intrați în setările Minecraft-ului și dați aici în stânga, dați jos de tot și aici aveți Global Resources, așa. Aici aveți texturile, deci la activ aveți textura default din Minecraft, la My Packs aveți un folder, adică o textură pe care am introdus-o noi acum, deci ăsta este Optifine, nu? Oarecum e o textură, o să vedeți voi imediat. Bun, deci aici la My Packs avem chestia asta, apăsați pe My Packs, o să apară aici chestia asta, apăsați pe ea, dați Activate. Apoi dați, după cum vedeți, la MyPacks nu mai avem nimic, aici în dreapta o să vă apară gen cu 0, aici avem 5, aici 2, deci la MyPacks nu mai avem nimic, aici la activ avem 2, înainte avem una, adică avem Minecraft Texture Pack, acum avem 2, am introdus și textura asta, bun, dați la Activate, de fapt la activ, apăsați pe textura asta nouă pe care am pus-o, așa, și aici aveți Dezactivate pe care nu trebuie să apăsați și în caz că apăsați din greșeală, la fel faceți ca la început, dați la My Packs, aici o să vă apară la fel acea textură, apăsați pe dați Activate, nu știu ce, așa. Deci aveți Dezactivate, aveți această rotiță și această bifă. Voi trebuie să apăsați pe această rotiță, dați un pic, așa, apăsați pe această rotiță și dați chestia asta în stânga de tot. Bun, acum am făcut o parte din tot procesul ăsta. Tot ce trebuie să faceți acum este să vă activați Optifine-ul pentru o mapă de-a voastră. Deci acum practic am activat această textură care are Optifine pentru Minecraft, adică am pus-o în texturile Minecraft-ului. Dar voi vă puteți spune ce textură vreți pentru orice mapă vreți voi. De exemplu, o să intrăm pe mapa mea de survival, dar nu o să intru pe mapă direct, o să dau pe acest creion. Așa, deci dacă vreți să puneți orice altă textură, mai întâi trebuie să dați pe acest creion ca să editați puțin. Deci aici vă schimbați, nu știu, vă puneți de la survival, vă puteți pune pe creativ și mai multe. Ce vă interesează pe voi este să dați aici în stânga și aici aveți Resource Packs și Behavior ăsta Packs. Bun, dați la Resource Packs mai întâi și la fel ca la început avem My Packs, aici avem chestia asta, la fel trebuie să facem să activăm. După aia dați la activ, apăsați iar pe ăsta, dați iarăși pe rotiță, să facem aceeași chestie ca și în setările Minecraft-ului. Așa. Acum dați la... Acum că ați activat iarăși textura, dați la ăsta. Aici avem Optifine-ul, adică acel zoom. Pentru cei care nu știu, Optifine-ul este zoom, adică dați un zoom, vedeți mult mai departe, adică, na, vedeți așa mai în depărtare, vedeți ca și cum cu binoclu, cum ar veni, așa. La fel și aici avem My Packs și activ, avem unul la activ care e default și My Packs avem acest zoom pe care la fel dăm, apăsăm pe el, dăm activate, dăm continue, apoi dăm la activ, așa, apăsăm pe el, dăm iarăși pe rotiță și
Aici nu trebuie să mai facem absolut nimic, aici nu mai dăm asta în stânga sau ceva de genul, lăsăm așa, doar l-am activat și cam atât. Bun, acum că am activat Optifine-ul pentru mapa mea de survival, deci avem două la activ aici, aici la fel. Acum putem intra pe mapă și să vedem cum este. Deci, pe lângă Optifine aveți și o textură unde nu mai aveți particule, adică mai aveți câteva din câte știu, dar nu le, pe cele principale nu le mai aveți, adică de la mâncare, când spargeți mâncare sau de la portal sau chestii de genul, particule care vă fac lag. Adică, da. Sunt și câteva chestii schimbate, adică e o textură puțin mai schimbată. Și o să vă arăt acum ce e schimbat. După cum vedeți, se mișcă mult mai bine decât cum se mișca înainte. Acum la început probabil se mișcă un pic mai greu pentru că se generează mapa, dar după o să vedeți că se mișcă foarte bine, deci încă se vede diferența de cum se mișcă, deci chiar se vede o diferență. Puteți să vă uitați la episoadele mele mai vechi în care acolo ați văzut că se mișcă mai greu, acum se mișcă perfect oarecum, adică nu am lag absolut deloc aici când mă mișc, dar când sunt pe lângă chestii care fac lag, probabil se mișcă un pic mai greu, dar la fel se mișcă mult mai ok ca și înainte. Bun, acum chestiile care sunt schimbate, mai exact ce a schimbat această textură. După cum vedeți, la sticlă se vede mult mai bine prin ea, asta pentru că nu mai are acele, nu știu, detalii cum ar veni, adică vedeți, mai are câte un detaliu, adică are cele două romburi pe fiecare sticlă, dar în rest este pur și simplu sticlă, de gen se vede prin ea, se vede mult mai bine și asta îmi place foarte mult. Asta a fost prima chestie care am observat-o la această textură pentru că fix aici m-a spawnat și când am văzut cât de bine se vede prin sticla asta am știut că ceva e schimbat. Ce s-a schimbat este apa, după cum vedeți nu mai este acea culoare închisă, este mult mai deschis acum. Apoi, a doua chestie, a treia chestie pe care am observat este în inventar. După cum vedeți în bara de jos se vede mult mai mică bara, gen se văd chestiile mult mai mici. Și sunt numere pe aceste pătrățele, deci avem 9, 8, 7, 6 și tot așa. Și s-a schimbat și în inventar, gen aici în spatele skin-ului nu mai era negru cum era înainte sau nu știu, habar n-am cum era înainte, dar știu că ceva e diferit aici. Și după cum vedeți e diferit la scut, adică nu știu, e un pic diferit, habar n-am ce să schimba la el, dar e puțin mai mic sau ceva de genul, în fine. Așa, ce s-a mai schimbat este sabia. După cum vedeți, sabia arată, de fapt este mult mai mică. După cum vedeți, este foarte mică și în mână se vede că este foarte mică. La fel și scutul parcă nu mai este la fel de mare, adică înainte scutul, când mă lăsam jos, se vedea destul de mare, adică acum de-abia nu mai văd. Bun, acum hai să vă arăt și Optifine-ul cum funcționează. Deci, pentru a da zoom, aveți nevoie de băț. Deci trebuie să țineți un băț în mână și pur și simplu apăsați pe Shift. Și vedeți că se dă zoom. Deci, neapărat trebuie să țineți un băț în mână. După cum vedeți, eu țin bețe în mână, stick, așa, și pur și simplu dați pe Shift. Ca și cum vă lăsați v-ați lăsa înainte jos, acum la fel vă lăsați jos, doar că se dă cu zoom, după cum vedeți. Hai să dăm zoom, nu știu, hai să dăm zoom la ceva de acolo, nu știu. Hai să dăm la copacii de acolo, vedeți pe deal. Deci se vede mult mai aproape, este mult mai ok. Desigur nu vă puteți mișca când aveți dat zoomul, doar puteți să vedeți departe. Dar este o opțiune foarte șmecheră, mi-e place foarte mult și așa o să mă joc de acum înainte în Minecraft și o să ne ajute pentru seria noastră. Văd că și geamurile la ușă s-au schimbat. De fapt aici la ușa asta nu erau geamuri, erau gratii ca la pușcărie. Acum văd că au pus sticlă. Bă, mie îmi place, arată mult mai șmecher. Da. E bine că măcar s-a schimbat designul în ceva bun. Da, bun, deci cam atât a fost cu acest episod. Eu sper că v-a plăcut și sper că v-am ajutat. Sper că vă merge Optifine și sper că sunteți bucuroși că l-ați obținut și acum vă puteți juca și voi liniștiți cu Optifine și să vă meargă Minecraft-ul mai bine, la fel și mie, pentru că și eu am fost în aceeași situație să meargă Minecraft-ul în lag. Acum în sfârșit merge bine și pot să filmez liniștit fără să meargă în lag. Deci, da.
Da, bun, eu sper că a plăcut episodul ăsta, cam atât a fost. Noi să ne vedem în episoadele viitoare cu seria noastră de Minecraft. Și da, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați, să activați clopoțelul, știți voi treaba. Și da, eu am fost Alex și noi o să ne vedem data viitoare. Ciao les, baules!